Bravo! Bate grid!
Bate, Pepe, por aqui de casa. Seca! Quem tinha foi pra tirar jogo, pro Pedro! Achamos, estádio! Corta em mim! Haider, libera uma bola! Luz em corte! Vamos! Vamos!
de Marius, niște de Robert, Robert, la legare să facem mișcarea, Robert, sunt tati! Pleacă, Marius! Excelente,
Arată-te, mă, să-mi vrei, mă, călare cu cine.